Peste 2300 de vizitatori au profitat sâmbătă de evenimentul Noaptea Muzeelor și au vizitat gratuit toate colecțiile de bază ale Muzeului Județean și pe cele ale secțiilor externe, Muzeul de Etnografie Vergu Mănăilă și Muzeul Chihlimbarului de la Colți. Încă o noapte magică la Muzeul Județean Buzău, într-adevăr, partea programului Noaptea Muzeelor Europene, un program la care muzeul nostru participă de câțiva ani, un program care se adresează în primul rând comunității locale, pentru că despre asta este vorba, și în cadrul căruia muzeul într-adevăr îmbracă haine de sărbătoare. Sălile de expoziție au fost pline de vizitatori de toate vârstele, în special elevi și tineri, dar și de familii care au ales să-și petreacă prima zi de weekend la muzeu. Imediat după încheierea evenimentului, noi am centralizat datele de la toate sediile unde am organizat activități alături de partenerii noștri. Și aici vorbim de sediu central, de Muzeul de Etnografie Vergu Mănăilă, precum și de Muzeul Chihlimbarului Colți. Cu totul am înregistrat 2237 de vizite, dintre care evident cele mai multe la sediul central. Față de Muzeul Național de Istorie de la București, care a întrunit un număr de 2350 de vizitatori, la Buzău au fost cu doar 13 persoane mai puțin, ceea ce înseamnă un nou succes al muzeografilor buzoieni. Nu este un program competițional Noaptea Muzeelor, însă este un reper, pentru că asta înseamnă că imaginea muzeului în comunitate este una consolidată. Înseamnă că buzoienii care au rămas în Buzău, pentru că totuși a fost weekend, a fost frumos, lumea călătorește, am scăpat de măsurile impuse de 2 ani de pandemie, oamenii care au ales să rămână în Buzău au venit la Muzeul Județean și pentru că trebuie să recunosc cât am avut timp în acea noapte, am pendulat între cele două sedii din oraș, m-am întâlnit și cu oameni care vizitaseră colecțiile de aici și la Vergu Mănăilă. În afara colecțiilor permanente, vizitatorii au putut participa și la vernisarea expoziției realizată în parteneriat cu Ambasada Republicii Populare Chineze în România și la Zbor, o expoziție de pictură a artistei Mariana Constantinescu din Constanța. De asemenea, a fost redeschisă și expoziția de bază numismatică, upgradată cu echipament de ultimă generație în materie de expunere muzeală și care găzduiește aproximativ 800 de monede din diferite perioade istorice. Hologramele și echipamentele tip touch permit vizitatorilor să studieze monedele pe ambele fețe din toate unghiurile. La Muzeul de Etnografie a fost vernisat proiectul expozițional Oamenii Satelor, realizat de fotograful documentarist Patricia Marina Toma, compus din 12 panouri cu fotografii și o instalație de obiecte folosite în viața de zi cu zi de bătrânii satelor în prezent. La Muzeul Chihlimbarului, vizitatorilor le-a fost oferit și un spectacol folcloric de către artiștii Centrului Județean de Cultură și Artă Buzău.